Bună ziua, dragi prieteni! Azi ne întoarcem cu un video din Minecraft și jucăm în creativ. Facem o fântână arteziană. Ne vor trebui așa ceva și sigur că avea pentru să-i proșnul. O să facem chiar de aici vom începe așa dar să avem și mijlocul de aici două blocuri distanță am spus, nu unul. Așa. Ne-a ieșit fântână. Și să punem gard aici. Așa. Fântână. Nu e da. Și s-a pus. Punem. Uite așa. E perfect. Ce lag e. Of, da, nu m-am gândit. Va trebui să punem simplu gard care va ridica până aici. Fac video eximo. Fac video. Înțeleg. Ups, scuzați-mă, vă rog că am uitat să vorbesc. Așa. E puțin greșit, da. Așa.
să facem această fântână, că nu mai trebuie să o mai facem, mi-a dat mai făcută. Pur și simplu. Ce să scriu? Ce să scriu? Of, Doamne, serverul. Astea mă enervează. Scrie odată. Trebuie să scriu ceva. Acum mă uit. Acum mă uit. Help. Help 2. Help 3. Să 4. Noi. N-ai ce face. Dar cum să mă joc? O să apară în episod, băiatul. Cum să scriu eschimă? Așa, ce ziceți? Să fac videouri cu mine, Minecraft sau cu Olaf? Părerea voastră. Lăsați în comentarii ce fel ăsta, ce să mai fac la această minuneție care o voi face. Mai fac încă câteva minute și stai. Ce să fac? Da, ce? Da. Of, Doamne, am și uitat. Așa, ne trebuie slaburi. Slab. Așa, urcăm. Atent. Atent. Bună. Ura. Așa. Așa. Eu pun scări, mă, nu pun. Doamne Sfinte. Doamne Sfinte, mă, Doamne.
urca până în vârful copacului. Mai fac încă câteva minute că deja nu te-am făcut și că filmez la ora 8. Da, noiembrie. Să nu mă înjurați, fiindcă filmez cu tableta. Așa că să nu spuneți cuvinte rele despre mine. M-ați înțeles bine? Of, Doamne! Am postat un episod, dar nu normal. Și n-am putut. Am vrut să verific, dar nu s-a putut. Gata, Doamne, cât mai avem până vârful copacului. Ura! Acușor. Uite așa, deci am ajuns. Nu trebuie să punem frunze și pe aici să fie mai ok, că nu va fi normal. Așa. Uite ce pe aici, Doamne ferește. Ups, aici nu. Aici e de decoration, cum zic eu. O să merg în Cehia și vă voi caroci. Să nu uitați să dați un like la acest episod până ce încă Doamne, mă nervează. Pur și simplu mă nervează. Cam asta a fost. Nu uitați să dați un like, subscribe. Like, un subscribe, mai știu eu ce. Nu uitați, am să mă uit, mă voi uita, să nu știu, să nu credeți că nu mă uit. Cam asta a fost pentru azi. Bye bye.